Maia și Menta revine, oameni buni! Famaia, vezi că o sun pe mama să ne dea bani să mergem în club. Bine, Mentino, hai sună. Ce vrea nebuna de fimea? Da, Mento, de ce m-ai sunat? Alo, mama, vezi că aș vrea să merg la club cu Maia. Și de ce am vrea să ne dai niște bani ca să mergem? Nu vă dau niciun ban, spurcatelor. Că îi dați pe toți pe băutură. Hai mă, mami mă. Nu este nu. Încetează să mai comentezi că îți iau telefonul o lună. Of, bine, mama. Te pup. Pa! Nu vrea să ne dea. Dar tu te așteptai să ne dea. Dar zici că o cunoști de ieri, trăiți ar neamurile. Of, nu mai mergem în club. Păcat, da știu. And o să revin cu partea 5-a. Nu știu, dacă vreți, o să fac și partea 5-a. Și da, asta depinde de voi, dacă vreți. Dacă nu, ai, pa, picioarele. Ok, bye!